Salut fraților, Piro România 2 cu voi. Astăzi o să facem un test la Doom Boom Crackling Middle. A apărut 8 grame pe bucată, dar nu încăpută, de fabricație 2023. Doom Boom. O să revin după ce îl desfac, îl mă trag o linie pe acolo, că... Stai, care din ăla? Direct din ăla e tras și se poate pune și înapoi. Gata, boss. Le-am desfăcut, așa arată. Hai, 1, 2, 3 și. Îs primul în România care cred că are așa ceva. Și o să dăm un Doom Boom, stați. Vreau pe ăsta e la fund, că mereu să spune că ale la fund îs mai bune. Toate-s bune la fine. Deci aici să vede frumos Doom Boom. Hai să îi dăm cu bricheta noastră la Artificii Shop. Cu flamă bună pentru compilații, frig afară, îi moare lumea. Dar e tot mereu, uitați. Haideți. Stai să pun o victoria. Ia uitați, băieți. Cum o să dăm. Dați un pic să caut ceva să-l pun acolo. Deci bun, Doom Boom 1,8 grame pe bucată. Acum haideți să auzim cum pușcă, are și flamă. După cum vedeți, face acolo pe mașina aia cu flamă. Stați. Deci băieți, se auză foarte, foarte bine. Ziceți voi, merită, scrieți acolo jos în comentarii, aici încă, acolo o abonare, aici un like și acolo un comentariu. Să-mi dați la mine măcar un comentariu, să ziceți dacă merită 14 lei o cutie. Și dacă vrem să ne luăm 28 de lei, păi 1 plus 1 e 2 și 4 plus 4 e 8. Bun, deci cum vi s-a părut Doom Boom Middle la nostru? Vedeți? Fiți antenă, că o să apară show-uri pe canal. Și atâta vreau să vă zic, pa!